Dacă să fii bogat este o alegere, este valabil și reversul? Să rămâi sărac este o alegere? Cei mai mulți oameni spun că nu investesc pentru că nu am bani. Și eu zice invers. Nu ai bani pentru că nu investești. Deci e și o chestie culturală. Noi nu suntem obișnuiți să avem bani. Ne place mai mult să cheltuim decât să câștigăm bani. Nu știu, să înceapă cu 100 de lei, s-ar putea să fie prea puțin. 100 de lei mai mult decât deloc. Bine, Bucnici sau Olga, vii tu și ne spui nouă că trebuie să ne facem avere. Eu abia mă descurc de la un salariu la altul. Poți să pornești cu o sumă mai mică. La început poate n-ai un capital foarte mare strâns și nici nu e recomandat să începi, mai ales pe bursă, cu un capital mare deodată dacă nu ai experiență. De unde știu ei să facă bani? E o chestie nativă? Pur și simplu profită de oportunități. Oricând există oportunități și în business, și în piața imobiliară, și pe bursă. Ok. Asta nu e un sport național la noi încă. Am un obiectiv în minte. Vreau să ajung la 2.700.000 de euro. Obiectivul ăsta. Ok. Există oameni de genul ăsta care au astfel de obiective. Da. Și 2.700.000 de lei n-ar fi rău pentru România? Acum 10 ani n-ai fi investit în Nvidia. Dacă pe vremea aia puneam banii pe index la bursă, Eu cred că ai fi depășit acum 1.000.000 de euro dacă atunci începeai. tu vezi exact valoarea. Nu stai să te gândești foarte mult la emoții și la sentimente. Tu să vezi de unde se creează valoarea și cum o capturezi. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, și din când în când încerc să vă aduc aici oameni foarte deștepți când vine vorba de făcut bani. Știu că sunt unele dintre cele mai urmărite podcasturi, cele în care vorbim despre cum facem bani. Iar astăzi, nu să vină să credeți, avem o invitată nouă pe acest subiect. De obicei vă aduc tot felul de experți bărbați. Mă bucur că avem însă și femei foarte competente în domeniul ăsta, una dintre puținele consultante de investiții avizată de ASF. Da. Bine venit, Olga. Bine te-am găsit, George. Olga Ursu, care, nu știu, acum, asta e Moldova acum, nu? Unde locuiesc, mă întrebi? Da. Acum nu mai locuiesc în România de 3 ani și jumătate, dar am crescut, m-am născut în Bacău și am crescut în regiunea Bacăului. Înainte să începem acest podcast, vreau să fac un pic de context și să vă explic de ce ne vedem astăzi cu Olga. Nu știu câți dintre voi înțelegeți, dar la nivel global, nu știu dacă ați auzit chestia asta, se pregătește cel mai mare transfer de avere de la o generație la alta. Se vorbește despre zeci de mii de miliarde de dolari care se mută de la o generație la alta. O să avem noi bogați ai planetei care vin din generațiile Z și mai ales femei. De când cu emanciparea femeilor, Doamne ajută, avem din ce în ce mai multe femei puternice, nu doar în funcție de conducere, ci și ca avere. Și mă interesează și o astfel de perspectivă, cum văd femeile investițiile, cum văd femeile business-ul, pentru că va fi inevitabil pentru toți cei care mă urmăresc, fie că sunt bărbați sau femei, să interacționeze în business și cu femeile. Dar asta nu este treaba ta neapărat. Tu te ocupi în general cu consultanță de afaceri, nu? Consultanță de investiții și mă refer la investiții pe bursă, adică investiții în acțiuni. Ok. Asta nu e un sport național la noi încă. Începe să devină din ce în ce mai atractiv pentru investitorii români, dar să ajungă la nivel național mai e de muncă și asta este rolul meu ca și consultant și rolul specialiștilor din piață să facă bursa mai prietenoasă pentru investitorii români. Avem de vorbit. La partea asta că a făcut bursa mai prietenoasă, românii au acest obicei transmis din generație în generație să țină banii la saltea. Și dacă nu-i mai ține neapărat la saltea, erau tot felul de povești, mai ales în anii 90, că se găseau bani în saltele care expiraseră, spre exemplu, da? Nu mai puteau fi schimbați sau putreziți sau stricați de un incendiu sau de inundație. După lecțiile astea, mulți oameni și-au mutat banii din saltele în bănci. Și o foarte mare pondere a averii românilor se află în depozite la bănci. Și cealaltă și mai mare este în imobiliare. Deci ne ținem banii, dacă nu mai sunt în saltele, sunt în bănci. Mă hazardez dacă spun că e același lucru? Din punct de vedere al siguranței, e mai bine. Sub saltea există mai multe riscuri. Pe de altă parte, banii într-un depozit bancar produc o dobândă care încearcă să țină ritmul cu inflația, măcar atât. Dar de cele mai multe ori un depozit bancar are un randament sub rata inflației. Mai pe românește, practic, banii pe care ții în bancă își pierd valoarea în fiecare an. Se devalorizează, da. Cam cât s-au devalorizat banii românilor din bănci în ultimul an? Ai o idee?
odată este inflația care mănâncă din valoarea banilor, apoi este costul de oportunitate. Am putea să plasăm banii ăștia să producem un randament pozitiv peste inflație și sunt multe instrumente, unele sunt destul de sigure, cum ar fi titlurile de stat, care au un randament foarte bun. În ultima perioadă, randamentul la titlurile de stat românești a crescut și a ajuns la o cotă în care aproape doar dacă ai nevoie de banii aia pe termen scurt și ai nevoie să umpli la ei, atunci îi ții într-un depozit, dar altfel mai degrabă ei plasa în titluri de stat cu randamente de 5, 6, 7%, depinde de valută, dacă e în euro sau în lei. La lei am văzut inclusiv spre 8 în anumite situații, statul se împrumută la niște dobânzi destul de ridicate din cauza riscului de țară, contextul geopolitic, recesiune și alte asemenea. Da, și deficitul bugetar foarte mare și asta este motivul pentru care sunt emisiuni constante de titluri de stat și investitorii români iau primul contact cu bursa plasând bani în aceste titluri de stat care sunt și listate pe bursă și apoi să pot tranzacționa. Ok. Așadar să ne întoarcem la Saltea. Ai banii la Saltea, știi că ai acces rapid la cash. Dar există riscurile de rigoare. Că află cineva, că ți se fură, că se distrug, se întâmplă ceva cu ea. Acum sunt de plastic. Nu mai putrezezi la fel. Ard, repede. Dar ard. Și oricum, fiecare cu riscul lui. Însă, dacă iei de la Saltea și duci în bancă, cei mai mulți îi țin oricum în conturi curente. Conturile curente nu prea au dobândă, nu? Că asta e dobândă la vedere, care e foarte mică. Da, nu prea au, sau sunt anumite tipuri de conturi curente care au o dobândă mică, dar e mare diferența între a plasa pe un depozit pe un termen mai mare, 3 luni, 6 luni, un an și a-i ține în contul curent. În conturi curente ținem pentru necesitățile curente, că de asta se numește cont curent. Adică pentru facturi, întreținere, mâncare, mici plăceri, lucruri de genul ăsta. Încerc să lămuresc câteva chestii de bază din abecedar, că vreau să ajung la investiții, dar aș vrea să clarific unde simt că noi ratăm exact ce ziceai tu, costul ăla de oportunitate. Da? Mă mut mai departe. Așadar, dacă înțeleg că în contul curent nu prea fac dobândă, banii ăia își pierd valoare prin faptul că dacă pun 100 de lei, s-ar putea să am și niște costuri de operare ale băncii care să-mi topească banii ăia mai repede, nu doar prin inflație, pentru că inflația statistică este 7, 8, ceva de genul ăsta. În realitate însă sunt produse la care inflația este mult mai mare. Adică s-au scumpit prețurile și abia s-au mai domolit un pic. Și atunci aveai 100 de lei, acum s-ar putea să mai ai 90 de lei după un an. Echivalent. S-ar putea să scrie 100 acolo în continuare, dar în realitate s-ar putea să mai fie doar 90. De acord? Da. Asta este chestia care ne scapă cel mai mulți dintre noi. De ce fac românii greșeala asta? De ce crezi că ratează fix înțelegerea că banii lor își pierd din valoare, deși cifra poate nu se schimbă? Tot mai mulți români realizează în ultimii ani, sunt destul de conștienți românii că inflația le mănâncă din puterea de cumpărare, practic, dar pentru că am avut mulți ani cu inflație mică, cu dobânzi foarte mici și atunci ne-am obișnuit să nu facem nimic cu banii, să nu-i plasăm, pentru că oricum dobânzile nu contau. Dacă ți-aduce aminte, înainte de pandemie, dobânzile erau negative. Dacă îți făceai un depozit, aproape că nici nu merita să ții bani în depozit. Erau alte instrumente în care puteam să investim, să obținem randamente, dar depozitele bancare erau pe ultimul loc. Acum e prima variantă, cea mai la îndemână, în care putem să ne protejăm un pic de inflație. De ce țin românii bani în conturi curente? Pentru că nu gândesc neapărat în a economisi, să gândesc că să folosească banii aia și atunci ce rost are să faci un depozit dacă peste 2 săptămâni umbli la el? Deci e și o chestie culturală. Noi nu suntem obișnuiți să avem bani. Suntem obișnuiți că s-ar putea să fie nevoie să am acces rapid la banii mei. Da, ne gândim mai degrabă la consum, la cheltuieli când avem bani, decât la cum să îi economisim sau cum să producem alți bani. Ne place mai mult să cheltuim decât să câștigăm bani, deși oamenii afirmă că ok, îmi place să am bani, dar de fapt îi spun îmi place să cheltuiesc bani, nu să fac bani. Foarte valoroasă chestia asta. Cred că mergem împreună cu ideea aia că să am bani pentru zile negre. Prea puțină lume spune că am bani pentru zile albe, pentru zile bune, știi? Adică suntem mult prea atenți la
riscul de a avea nevoie de cash la îndemână decât de oportunitatea de a mulți banii, nu? Da, pentru că pur și simplu nu m-am gândit prea mult în direcția asta sau nu am fost educat să gândim așa. Dar, de exemplu, antreprenorii își educă copiii cum ai putea să câștigi bani, cum ai putea să generezi niște bani. Am observat că antreprenorii își cresc în felul ăsta. Copiii nu le dau bani de buzunar, îi pun să câștige banii de buzunar ca să învețe de mici să facă bani. Ok. Da, recunosc metoda. Că dacă dai bani, se obișnuiește că banii vin. Exact. Banii vin și se cheltuie. Vin și pleacă. Asta învață copiii. Ceea ce e adevărat până la un punct. Sigur. Vin, pleacă, dar important e să și rămână ceva. Exact. Și să creezi valoare, nu? Da. Un antreprenor creează valoare. Un om care muncește creează valoare. Și noi putem să creăm pentru noi valoare. În timp folosim banii și investindu-i, punându-i la treabă, să creeze valoare pentru noi, pentru perioadele în care poate o să vrem să muncim mai puțin, o să vrem să menținem standardul de viață la bătrânețe, de exemplu, la pensie. Din ce în ce mai mulți români își construiesc suplimentar față de contribuția obligatorie la pensie pilonul 3, dar și un portofoliu de active care să le genereze venituri la pensionare. Pentru că, în realitate, nu prea avem încredere în sistemul public de pensii. E destul de evident că pensia din sistemul public va fi mai mică decât veniturile în perioada activă. Asta e evident. Acum întrebarea este cu cât? La cât va fi? La 40%? La 30%? Asta o să vedem în timp. Perspectivele sunt din ce în ce mai proaste pentru sistemul de pensii. Și atunci România a învățat să nu mai conteze numai pe pensia de la stat, să-și facă și ei o sursă de venit suplimentară. De fapt, eu aș zice să acumuleze avere ca să aibă un backup financiar. Să ai un pic de avere nu înseamnă să fii bogat. Să ai o avere înseamnă să ai banii ăia pentru viitor, nu doar pentru zile negre. Da, să ai avere înseamnă să fii... Da, ești bogat, mai bogat decât dacă nu o ai. Și să fii liber, să poți să decizi tu pentru tine. Pentru că dacă ai un capital, o avere, dacă ai banii tăi, nu vei sta cu mâna întinsă. Da, și ai libertatea de decide pentru tine care vrei să fie standardul de viață, când și cât vrei să muncești, unde vrei să locuiești. Ai puterea de decide asupra felului în care îți trăiești viața. Adică acum ești în putere, ești productiv, te obișnui să bei cafea de o anumită calitate, să mănânci carne de o anumită calitate și dintr-o dată vine pensia și te duci la magazin și în loc de, nu știu, șuncă e parizer. În loc de cafea bună, te duci și iei, nu știu, ceva mai ieftin. Dintr-o dată trebuie să-ți reduci stilul de viață. Asta se întâmplă dacă nu ai un backup, dacă nu ai niște bani ai tăi deoparte, care, pe de parte, poate să-ți producă un venit destul de liniar. De exemplu, dacă investești în titluri de stat, ai lunar un randament. Depinde cât ai plasat. Dacă ai plasat cu 7%, obții 7%. Pe o perioadă de cât? De 5 ani pe cât ai plasat tu banii. Ei, pe venitul ăla poți să te bazezi. Dar sunt și alte instrumente în care poți să investești să ai randamente mai bune, cum ar fi acțiunile. Asta e motivul pentru care oamenii investesc pe bursă, pentru că vor randamente mai mari decât dacă ar plasa în instrumente care sunt mai sigure, dar randamentul limitat. Deja acolo intrăm într-o zonă în care avem prea puțini oameni. Ajungem și la bursă. Până la bursă aș vrea să clarificăm totuși pentru cei deja aud comentariile, mă uit acolo de sub și văd Bine Bucnici sau Olga. Vii tu și ne spui nouă că trebuie să ne facem avere. Eu abia mă descurc de la un salariu la altul. Pe bună dreptate. Foarte mulți români trăiesc de la un salariu la altul. E o statistică că mai mult de 75% din populația, din toate țările civilizate, nu doar din România, dar și din România, trăiesc de la un salariu la altul. Ce le spunem acestor 3 din 4 care abia să ajung cu banii de la o leafă la alta? Cei mai mulți oameni spun că nu investesc pentru că nu am bani. Uh-huh.
Și eu zice invers, nu ai bani pentru că nu investești. În sensul că dacă îți propui să investești și începi cu o sumă cât de mică, dar începi și vezi că banii aia produc, o să vrei să investești mai mult. Și atunci o să te gândești, ok, cum aș putea să fac mai mulți bani? Cum aș putea să-mi cresc salariul? Cum aș putea să mă specializez pe un domeniu în care aș putea să câștig mai mult? Sau un antreprenor, cum aș putea să-mi cresc business-ul, să fac mai mulți bani ca să am capacitatea de a investi mai mult? Adică dacă ne gândim că nu ne ajung banii, nu o să ajungă niciodată. Hai să luăm un exemplu. Avem un om care trăiește în București, viața e scumpă, are de plătit chirie, are de plătit mâncare, mai este un pic în oraș, că trebuie să trăiască și abia se descurcă, nu știu, cu 4.000 de lei într-o lună, 3, 4, 5.000 de lei pe lună. Ce îi propui să facă pentru a-și crea acest mic capital care spui tu pentru a investi? Pentru că, nu știu, să înceapă cu 100 de lei, s-ar putea să fie prea puțin. 100 de lei mai mult decât deloc. Asta în primul rând. În al doilea rând, aici e o problemă de venituri. Adică, ok, când vezi că ai un nivel al cheltuielilor și nu poți să-l acoperi din veniturile pe care le ai, în prima fază trebuie să faci ceva ca să-ți crești veniturile. Ok. Și mă duc și renegociez salariul. Renegociez salariul sau caut un loc de muncă mai bine plătit, poate trebuie să învăț ceva, să dobândesc niște abilități, fac ce e nevoie să fac, să pot câștiga mai mult, ca apoi să pot să încep și să investesc. Altfel, nu o să ajungi niciodată să investești dacă nu-ți pui problema, dacă nu setezi obiectivul ăsta. Ok. M-am dus la patroană, și am spus, doamnă, vreau mai mulți bani. Și mi-a zis, n-am, du-te înapoi la muncă. E atât de simplu. În foarte multe locuri așa se întâmplă. Ce îi spun eu lui Gigel, care s-a dus să negocieze un salariu mai bun? Sau Vasile, sau Nicu? Mi-aduc aminte de o persoană cu care vorbeam tot așa că nu avea suficienți bani, voia să investească, nu era nici într-un caz pregătită să investească pentru că avea foarte multe datorii. Avea un salariu bun, extrem de bun, dar avea credite pentru mașină, pentru casă, pentru telefon, pentru laptop și era clar că nu era momentul în care să înceapă să investească. Avea salariu bun, dar avea credite la toate lucrurile. Da. În primul rând i-am zis, ok, trebuie să te apuci să plătești datoriile în primă fază ca să poată să-ți rămână capital să și investești. Mai mult de jumătate din salariu se ducea pe datorii. La începutul lunii le dădea și apoi rămânea restul pentru cheltuielile curente. Niciodată nu-i ajungeau banii de la o lună la alta. Prima dată i-am zis, ok, chiar dacă ai salariu mare, e nevoie să-ți crești veniturile. Și repede, pentru că te tot înfunzi în datorii de la lună la lună. Și ce a făcut prima dată? A început să... Merg cu autobuzul? Voia să-și păstreze mașina, că avea credit pe ea. O folosea să facă Uber, să transporte. Tot e ceva. Măcar o folosea productiv. Da. Și a început să-și crească veniturile, să ajungă în punctul în care să înceapă să plătească din datorii. A luat cam un an și jumătate să plătească datoriile astea care consumau cel mai mult din venit, rămas creditul pe casă, după care a început să strângă bani pentru investiții. Acum are un business, are investiții și e mult mai relaxată. Mulți se vor regăsi în discuția asta. Au un anumit venit. Dacă trăiești într-un oraș mare, sunt șanse să ai și un salariu mai bun de 1.000 de euro. Sunt oameni care câștigă poate 2.000. Eu am auzit povești de oameni care câștigă 4-5.000 de euro pe lună și tot nu reușesc să pună bani deoparte. Ăla e un caz extrem. Dar venim mai aproape de ce spuneai tu, mulți oameni au credite. Cam care trebuie să fie ordine corectă în a accepta, de a te împăca cu ideea, ok, fac credit, dar câte credite și la ce nu recomand să faci credit? N-aș lua nici într-un caz telefon, laptop pe credit, indiferent cât de tentante sunt ofertele, așa sunt făcute să fie tentante, să ne luăm credite, dar nu e o soluție bună. Ok, deci telefonul dat, apoi nu recomanzi credit pentru mașină. E o capcană asta cu mașina, ok. O să-ți iei o mașină foarte scumpă dacă îți permiți să iei credit. Și o să plătești niște ani buni la mașina respectivă, bani pe care ai putea să-i direcționezi către investiții. De ce este în cultura noastră atât de importantă totuși mașina? Tu stai de vorbă cu foarte mulți antreprenori și, din nou, nu vreau să judecăm pe nimeni, da? Nu plec de la nicio idee preconcepută. Cred că există și o valoare în a avea o mașină bună, în a avea o mașină modernă, nouă chiar. Sigur.
Dacă tu ai capital și produci bani că să ți-o permiți, foarte bine, bucură-te de ea. Adică, ce înseamnă asta să ai capital să ți-o permiți? Că tu vezi lucrurile diferit față de un om care zice am salariu de 2000, îmi permit să bag 1000 pentru un Range Rover. Atâta este leasing-ul. Dacă te duci acum la autonom, poți să ții Range Rover cu 1000 pe lună. Păi asta ziceam că e capcana. Că, da, îmi permit. Adică o să dau jumătate din venitul meu pe mașină și pentru investiții zero. Păi da, mie îmi place mașina aia. De acord. Îți place mașina și atunci ajungem la ce ziceam mai devreme. Oamenilor le place să cheltuiască banii, nu să-i facă. Dar o să rămânem în capcana asta tot timpul. Dacă nu pur și simplu trebuie să ieșim brutal din ea. Efectiv, e un moment în care hotărăsc, bine, până acum am cheltuit, am bucurat de viață, m-am bucurat de lucruri pe care poate nu mi le permiteam, dar este un moment în care trebuie să mă gândesc și la am construit o avere, că până la urmă, vreau să zic de pensie. Mulți gândesc, ok, mai e până la pensie, văd eu ce fac atunci. Da, dar ne temem o familie, o să ne avem nevoie de casă sau să ne cumpărăm o casă mai mare, o să avem atunci nevoie de o mașină mai mare. E important să acumulăm un capital și când chiar avem nevoie de mașina aia care să ne asigure confortul, nu doar pentru noi, pentru întreaga familie, atunci să putem să ne permitem. La momentul în care noi înregistrăm, eu mă pregătesc să împlinesc 44. Și dacă mă fac așa o mică socoteală, teoretic, dacă ar fi să mă iau după norma noastră culturală, aș mai avea 21 de ani până la pensie, 21 ori 12 sunt undeva la 252 de luni. Câți bani ar să pun eu în fiecare lună ca atunci când aș ieși la pensie, în sfârșit, să am destui bani deoparte? Și dintr-o dată lucrurile astea sunt într-o perspectivă mult mai clară. Pentru că eu nu sunt sigur că o să pot să fac în continuare chestia asta fix la fel. M-aș bucura. Dar nu pot să-mi garantez eu mie că voi fi la fel de productiv încă 21 de ani. Și cred că asta este capcana în care suntem cei mai mulți dintre noi. Ne imaginăm că vom fi la fel de productivi, vom avea aceeași putere de muncă, aceeași disponibilitate la efort, la nesfârșit, când în realitate lucrurile se pot schimba foarte repede. Da, merită să faci un efort mai mare în perioada ta cea mai productivă, când câștigi cel mai mult, să pui mai mult deoparte. Acum, cât? Sunt investitori care își pun 50% din venituri în investiții, direct. 50%? Jumătate? Jumătate, da. Și zic, ok, o să fac asta pe perioada a 5 ani sau 10 ani, până îmi strâng un capital. Am un obiectiv în minte. Vreau să ajung la 2.700.000 de euro. Obiectivul ăsta. Ok. Există oameni de genul ăsta care au astfel de obiective. Da. Bravo lor. Cât trebuie să pun deoparte? Ok, calculez. O parte din sumă se va acumula și din randamentul pe care îl produce investiția. Aici e șmecherie. Ca să ajungi la 2.700.000, nu trebuie să pui 2.700.000 deoparte. Depinde de suma de la început. Dacă începi cu o sumă mică, atunci capitalul pe care îl folosești din veniturile tale, ca să ajungi la 2.700.000 e mai mare. Dar cu cât suma inițială e mai mare, adică pornești de la o sumă deja, cu atât suma respectivă va produce randament pe care îl reinvestești și ajungi mai repede de la 2.700.000. Ca să luăm exemplul ăsta. Mă vine în minte pentru că am o persoană în minte care are acest obiectiv. Nu toată lumea are astfel de obiective. Și 2.700.000 de lei n-ar fi rău pentru România, ca să ai o pensie liniștită, să treci cum ai vrea tu, dar poate 1.500.000. Orice fel de sumă pe care o ai, nu? Îți poate asigura un viitor, să zicem așa, un pic mai confortabil într-o lume nesigură. Un viitor confortabil și libertatea de decide. Eu, de exemplu, împreună cu familia, ne-am mutat din țară în timpul pandemiei, în 2021. Pur și simplu am plecat într-o vacanță și am zis că noi lucrăm online, și eu și soțul meu, și am zis, de ce să ne mai chinuim în București? Hai să alegem să stăm aici, hai să stăm un an, hai să vedem cum e. În București? Da. În 2021 erai în București? Sunt în București din 2001. Am venit la facultate și aici am rămas. 20 de ani ai stat aici? Fără ultimii 3 ani jumătate, 4 aproape, m-am mutat în Spania. Ok. Și pur și simplu am zis, ok, avem câteva investiții,
ne putem permite, nu știu, dacă aveam, soțul meu avea job, eu aveam, tocmai ce începutsem un business, dar nu făceam prea mulți bani, adică nu la nivelul de cheltuieli din Spania. Era ok pentru București, pentru Spania era nevoie de un venit mai mare, dar am zis ok, avem un capital, avem niște venituri care vin din investițiile noastre, vrem să ne creștem un pic standardul de viață, vrem să locuim în Spania. Nu știm pentru cât, hai să vedem cât ne permitem. Știi ce s-a întâmplat prima dată? Am început să ne gândim cum să putem să câștigăm mai mult. Adică ne-am ajustat veniturile ca să putem să acomodăm nivelul de trai pe care voiam să le avem. Adică exact ce mă întrebai mai devreme, cum să facă un om care vrea să investească, dar n-are venituri. Ok, ia provocarea, apucă-te să investești, puneți un obiectiv și o să vezi că vin și soluțiile. O să le găsești tot tu, nu altcineva, dar o să fii în căutarea soluțiilor. Dacă ai provocarea asta, dacă stai tu singur provocarea asta. Totuși, e adevărat ce am auzit că e Spania mai ieftină decât Bucureștiul? La supermarket prețurile sunt chiar un pic mai mici decât în București. Eu locuiesc în Spania pe insulă, în Tenerife. E frumoasă insula aia. Este frumoasă, e clima foarte bună. Eu am observat că sunt mult mai productivă când stau într-un mediu mai liniștit, mai confortabil. Nu sunt schimbări din astea bruște de temperatură. Știi cum e în București, că vara câteodată nu-ți vine să muncești, vrei să pleci la mare, la munte, iarna nu-ți vine să ieși din casă. Interesant, este un alt mod de a vedea lumea și de a trăi și sunt mulți români care au trecut prin chestia asta, nu sunt doar cei care au plecat să muncească în agricultură sau pentru munci din astea ușoare, sunt și oameni cu un pic de educație și cu niște venituri care s-au dus către zonele astea, exact cum vin și englezii către Spania, din câte înțeleg. Da, sunt foarte mulți englezi, nemți, români în ultimul timp. În Tenerife există comunitate de români. Foarte mulți freelanceri, IT-ști, domenii în care lucrează peste tot în lume, online, și aleg să-și petreacă, adică să locuiască într-un loc mai prietenos din punct de vedere al climei, dar și un pic mai liniștit față de marile orașe. Și asta pleacă fix din libertatea de care vorbeai. În momentul în care ai capital... Ai libertatea de decide. Unde locuiesc, ce stil de viață vreau să am. Când ai un capital, când ai bani, poți să ai curajul să începi un business. Pentru că într-un business, ca antreprenor, trebuie să riști la început. Dar nu știi dacă o să meargă sau nu o să meargă business-ul respectiv. Dacă tu ai un capital backup, știi că oricând, dacă nu merge, te bazezi pe ceva și poți să revii să încerci un alt lucru. Revenim la IGDLCC îndată ce-ți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Olga, dar tu ai moștenit bani? De unde ai tu bani? N-am moștenit nimic, i-am făcut. Ai câștigat bani de undeva, ți-au picat din cer? Am fost angajat timp de 14 ani, am fost broker. De când am terminat facultatea, din 2005, m-am angajat ca broker. Am lucrat ultimii 11 ani ca broker la BRD, în departamentul de tranzacționare. Și am renunțat la a fi broker înainte de pandemie. Asta mi-a permis să stau super relaxată în pandemie, nu trebuia să mă duc la birou, nu trebuia să... A fost mult mai ok și să trec prin pandemie neavând constrângerea asta de a fi angajat. Mi-am dorit să devin consultant de investiții și momentan, pe lângă consultanța pe care o dau, sunt și antreprenor. Am un mic business de educație financiară pentru investitori. Pentru investitorii la bursă, nu educație financiară generală, ci
pentru investitori, cum să-și construiască portofoliu, cum să-l gestioneze, cum să fie eficienți ca investitori. Acum trebuie să spunem că BRD-ul a introdus un sistem din asta de lucru remote pentru foarte mulți angajați. După pandemie, da. Sunt oameni în continuare care lucrează remote așa acolo și în multe alte instituții, ceea ce este o lecție bună cu limitele de rigoare, pentru că există și anumite... Nu toată lumea este eficientă când lucrează remote. Da. Când ești antreprenor, ești nevoie să fii eficient. Pentru Așa că este. Dar când ești angajat? acolo mai merge să mai tragi muța de coadă, haide că nu să prinde șeful, că n-am lucrat astăzi. Deci zici că tu n-ai primit bani din cerat să-i faci tu. Da, dar nu-i greu să faci bani dacă muncești. Este greu să faci bani. Dacă muncești și îți propui să faci bani, adică dacă muncești pentru bani, e ușor în România. Cum? În 2005, știu că când te angajai, salariile erau foarte mici. Eu mi s-a părut că am avut un super noroc, am găsit un job super bine plătit, Da. ca broker, dar în general colegii mei care au terminat facultatea câștigau super puțin. Erau atunci super la modă joburile în bănci, pentru că erau bine plătite, dar erau multe... Ce înseamnă bine plătite? Cât era salariul în 2005? Că zic și eu salariul meu de la televiziune de pe atunci. Eu mi-aduc aminte, primul meu salariu a fost 1400 de lei și cred că în bănci erau așa peste 1200 de lei. Încă, cred că denominarea în perioada aia a fost, nu mai știu dacă era un bani vechi sau un bani noi, dar atâta. Eu am, spre exemplu, eram corespondent special cu 20 de milioane vechi. 2000 de lei. Da. Adică salariile au crescut un pic mai târziu, mai spre 2007-2008 și în perioada aia mulți am făcut credite. Și eu am făcut credite. Am făcut 2 credite cu buletinul. Și m-am dus în Germania să-mi iau o mașină și mi-au luat mașină de toți banii. Și după aceea ce crezi? S-a stricat mașina. Și nu mai aveai bani să repari. Am mai făcut un credit. Wow. Acum, eu mi-am luat mașină la mâna a doua, dar la nivelul meu de venituri din perioada aia, ăsta era maximul posibil la care puteam spera. Însă dacă pe vremea aia puneam banii pe index la bursă, dacă cumpăram orice fel de acțiuni de la orice companie, orice, acum aveam niște sute de mii de euro. Eu cred că ai fi depășit acum 1.000.000 de euro dacă atunci începeai. Îți mai dau un exemplu. Am mai făcut o prostie după aia. Mi-am plătit mașina și după aia am făcut un credit mai mare ca să cumpăr teren. Am acum niște terenuri, știi cum? Stau ele acolo frumos, cresc bălările pe ele. Păi uite, vezi, ai făcut o investiție, doar că nu a fost neapărat cea mai potrivită investiție, dar te-ai gândit atunci, pentru ce ai cumpărat terenul? Pentru investiție. Dar aceiași bani pe care, dacă îi băgam în bursă, cred că aveam mai mult de 1 milion, cum ai zis tu. Adică efectul ăsta de compounding al investițiilor pe bursă m-ar fi adus la niște randamente care mi-ar fi depășit de cel puțin 10 ori investiția inițială în 20 de ani. Putem fi de acord? Da, mai ales dacă și știai ce faci, dar adică poți să începi fără să ai mare experiență în domeniu, să știi, dar să înveți pe parcurs. Acum, eu mă pot uita înapoi și din experiența mea pot să zic că am învățat ceva. Nu mă mai duc după cea mai scumpă mașină pe care mi-o permit, deși am mai făcut niște mici extravaganțe cu mașini, dar m-am mai domolit. Adică acum conduc o mașină care în al 4-lea an n-am mai schimbat-o, n-am mai făcut investiții extravagante și sunt un pic mai atent la bugetul de venituri și cheltuieli. Cu toate astea trebuie să recunosc că nu am reușit să-mi creez un capital de investiții pe bursă. Sunt totuși niște lecții de învățat pe parcursul anilor și dacă m-aș uita înapoi, mi-aș spune, dacă ai 20 de ani, din bruma aia de bani în plus, chiar și la 20 de milioane salariu, 100, 2, 3 și așa mai departe. Hai să facem un plan pe termen lung, pentru cei care se uită la noi, cam care ar să fie o strategie corectă de a pune bani pe bani pentru a nu te uita înapoi ca mine după 20 de ani și să zici dacă aș fi făcut chestia asta. Poți să pornești cu o sumă mai mică, că la început poate n-ai un capital foarte mare strâns și nici nu e recomandat să începi, mai ales pe bursă, cu un capital mare deodată dacă nu ai experiență. Piața sunt fluctuații, sunt și creșteri foarte ample, dar sunt și perioade când piața scade. Și atunci dacă tu ai o sumă mare și prinzi fix o perioadă din aia de scădere, ce o să faci? O să te panichezi, o să vinzi, o să zic nu mai cumpăr niciodată la bursă, nu-i de mine, nu mă pricep, gata, nu mă mai bag. Dar dacă începi treptat, pe măsură ce banii ăia vezi cum fluctuează în contul tău, portofoliul tău fluctuează, crește, scade, începi să prinzi un pic
cum merge bursa. Și începi să vezi, ok, am ales niște acțiuni. Dacă le alegeam pe celelalte, uite, au crescut mai mult. Cum aș putea să aleg mai bine acțiunile? Și, practic, dobândești experiență în timp ce investești, în timp ce îți crești și capitalul. După ce ai un pic de încredere că faci bine ceea ce faci, începi să mai adaugi sume suplimentare. Da, într-adevăr, intri cu 1000, poate să scadă, nu știu, la 800, 700, 500, după care poate să crească înapoi, dar când faci zoom out după un timp, o să vezi că am băgat 1000 și acum, totuși sunt la 1500, poate la 2, poate la 1100. Dar cu siguranță, pe termen lung, nu ai cum să fii mai jos decât ai intrat. Decât dacă chiar se întâmplă chestii catastrofale pe termen lung. Sunt investitori care se aruncă foarte tare la început, pentru că au o sumă mică și investesc în instrumente cu grad mare de risc, nu neapărat acțiuni. Te auzit de Forex, CFD-uri, contracte pe diferență, tot felul de instrumente din astea financiare, care sunt sintetice cu levier. Adică tu nu tranzacționezi acțiunea Apple sau Nvidia, ci tranzacționezi diferența, creștere sau scădere pentru acele acțiuni. Și asta n-ar fi o problemă în sine dacă n-ar fi cu levier multiplicat. Adică și aici poți să-ți iei credit pentru investiții. Adică platforma respectivă îți dă mai mulți bani pe lângă suma pe care ai plasat-o tu, să zicem 1000 de euro, tu tranzacționezi de 10.000 de euro. Dacă au crescut cu 5%, ai câștigat 50%. Dacă au scăzut cu 5%, ai pierdut jumătate din bani. Deci poți să pierzi dacă te arunci și investești în instrumente riscante. Și mulți investitori fac asta. Investesc în astfel de instrumente riscante pentru că vor un câștig rapid. Pentru că au bani puțin la început și nu au răbdare să aștepte și zic, hai mă, pe bună, n-are cum să mai scadă. Acum pornește în sfârșit. Exact. Ori îi fac, ori îi pierd. De tot ca așa gândesc. Totul sau nimic. Da. Acum, sunt și trader, se numesc, oameni care știu ce fac, tranzacționează speculativ, dar cei mai mulți n-au idee ce înseamnă riscul pe care și-l asumă. Încă o dată, marea majoritate, mai mult de 80%, dacă nu greșesc, din cei care investesc în produse speculative, pierd banii. Da. Se spunea mai de mult regula 90-90-90. Adică 90% dintre investitori pierd 90% din capital în primele 90 de zile tranzacționând produse cu levier. What? Asta este un wipeout, este un cataclism. Da, asta se întâmplă doar că investitorii tot speră. Pierd niște bani, lasă că revină, de câteva ori o să le iasă, după care zic, ok, am pierdut toți banii, bag alții, nu contează și da, asta este gambling. Dar există acei 10% care câștigă. Și toți visăm să fim mai 10%. Nu, aia 10% nu câștigă. Ei nu pierd 90% din capital în 90 de zile. Ei pierde 91%. Foarte puțin, nu știu, zice, între poate 1 și 3% sunt profitabili constant, așa, pe termen lung. Deci zice că ești în meseria asta de 20 de ani? Da, din 2005. Ai cunoscut pe cineva care s-a îmbogățit din levier? Și a păstrat banii? Dar n-a păstrat banii. Am cunoscut pe cineva care s-a îmbogățit din Îmi povestești un pic, fără să dai nume. Da. Zi. În criza din 2008 a fost absolut șoc pe toate piețele. Pe bursa românească nu mai fusese așa o scădere niciodată. Aveam un profesor la universitate, era economist șef la o bancă importantă și îmi zicea că el nu mai vede piața românească revenind vreodată, în 2009. Atât de neagră era situația. Era un pesimism în piață de... Efectiv, nimeni nu mai avea încredere. Investitorii nu mai au de bursă, lasă acțiunile alea în pierdere, o să le las moștenire la nepoți că copiii nu o să apuce să prindă revenirea. Cam așa era sentimentul în piață. Da, așa e și acum pe BVB. Parcă nu ne mai reveni. Așa, anyway, continuă. Atunci, în America a căzut banca Lehman Brothers, da faliment, dar înainte de asta piața cădea și aveam un coleg, broker, de la o altă societate de brokeraj, care tranzacționa opțiuni, care sunt tot contracte derivate, prin care își asigura un preț de vânzare stabilit și dacă prețul acțiunilor scădea,
practic el vindea la prețul la ridicat și putea să le cumpere din piață mult mai ieftin. Ei, el plătea foarte puțin pe asigurările respective, pe opțiuni, ca o primă, exact ca la o poliță de asigurări. Dar era despăgubit cu toată suma, toată căderea respectivă. Și levierul era imens. Țin minte că mi-a povestit că a făcut undeva la $600,000, pornind de la 10.000. 60x. Da. Ok. Ce levier avea? 10? Aici la opțiuni levierul e mult mai mare, dar riscul nu e la fel de mare. Adică la opțiuni plătești o primă, e sumă limitată, nu poți să pierzi mai mult decât prima plătită, dar poți să câștigi de sute de ori. Ok. Și el a câștigat de 60 de ori suma investită. Pentru tot capitalul nu a avut un singur instrument de genul ăsta. Au avut pe mai multe acțiuni, inclusiv au avut opțiuni pe Lehman Brothers. Și practic din căderea Lehman Brothers el a făcut foarte mulți bani. Da. Ce a făcut cu banii? Nu știu povestea mai departe, dar știu că după scăderea pieței, adică în 2009, când bursa a început să-și revină, strategia asta care a funcționat perfect pe scădere nu mai avea cum să funcționeze. Și atunci tot testat strategii, gândindu-se că e chiar bună în ceea ce face, că să pricepe la trading, și așa e și capcana investitorilor care pe bursă, când crește bursa, sunt foarte buni la ce fac, dar când se schimbă trendul, atunci practic trebuie să te adaptezi ca investitor. Și el ca trader, din ce mi-a povestit, nu a reușit să se adapteze, să-și adapteze strategia. O testat alte strategii, n-au mai fost la fel de profitabile și știu că au renunțat să mai tranzacționeze opțiuni în felul ăsta speculativ. Dar atunci mi-a rămas mie ideea în minte că în următoarea criză financiară vreau să tranzacționez și eu opțiuni. Așa m-am gândit după ce am vorbit cu el și am zis că în următoarea, când o să vină, o să fiu pregătit, o să am bani și o să fac același lucru. Au trecut 10 ani. În 2019 mi-am dorit să, dacă vine o scădere și mă pregăteam pentru o scădere a bursei, să pot să tranzacționez și opțiuni. Mi-am dat demisia de la BRD pentru că e foarte greu să tranzacționezi pe cont propriu fiind angajat într-o instituție financiară. Ai nevoie de tot felul de aprobări, raportezi toate tranzacțiile și în 2019 mă gândeam eu că ar putea să vină o criză. Bursa crescuse de foarte mult timp și am zis că la un moment dat o să vină. Și zic, ok, când o să vină, o să fiu pregătită. Și au venit într-adevăr, nu m-am așteptat, adică nu avem de o să știm în 2019 despre că o să vină în 2020 că o să avem pandemie, dar a fost primul moment în care am testat și opțiunile pe scădere. Și într-adevăr, poți să câștigi foarte mulți bani în timp scurt. N-am tranzacționat nici într-un caz o sumă foarte mare și nici n-am făcut la fel de mulți bani ca el. Oricum, scăderea a fost mult mai scurtă în pandemie, dar atunci am văzut cât de bine funcționează instrumentele astea pe cădere, pe panică, când e volatilitate ridicată. Și mai departe mi-am dat seama că dacă investitorii cu care eu am lucrat de-a lungul timpului ar avea acces la astfel de instrumente, nu să speculeze, să parieze pe scădere, ci să-și protejeze portofoliile în astfel de momente, nu le-ar mai fi teamă să investească. Și m-am apucat și am gândit eu un curs pentru investitori, cum să-și gestioneze riscul cu ajutorul opțiunilor. A fost primul program pe care l-am făcut eu pentru investitori. Aveam foarte puțin, că era super, super nișat, mult prea, un nivel foarte ridicat. Era nevoie și de experiență, și de capital, și de cunoștințe. Dar a fost debutul meu, ca să zic așa, în partea asta de educație financiară pentru investitori. Am pornit de la care credeam eu că e nevoie atunci și de atunci fac lucrul ăsta. Practic e ca un fel de poliță de asigurare în cazul în care, exact cum ai zis tu, cade piața. Problema este că dintre cei care ne urmăresc, cred că sunt procente mici care înțeleg cum funcționează lucrul ăsta și cei mai mulți suntem în capcana asta. Ori să trăim de la un salariu la altul, ori investim un capital în imobiliare, ori investim ceva în bursă, ori investim... Iar lecția cea mai importantă cu care am rămas în minte din tot ce am citit, pe exemplu, de Nassim Taleb, este că în viața unui trader nu există decât un singur obiectiv realist. Don't blow up.
Să nu explodezi, nu? Că asta este sperietoarea cea mai mare între trader, mai ales cei care, exact cum ai zis, sunt pe opțiuni, pe tot felul de instrumente derivate, să nu cumva să-ți pierzi capitalul al tău și al clienților. E foarte mare riscul să-ți pierzi capitalul ca trader. De asta eu nu fac trading. Am testat, mi-am dat seama că nu este pentru mine. Nivelul la care trebuie să fii implicat. Nu prea aud oameni care să zică că eu sunt trader și asta este viața mea. Adică înțeleg că este o perioadă scurtă în care cei mai mulți fac trading. Sunt oameni care fac asta de mulți ani. Și continuă și tot încearcă. Și te întreb, ok, și dacă tot stai atât timp cu nasul în monitoare, că asta înseamnă să fii trader, faci ceva bani, merită? Cei mai mulți nu reușesc să justifice orele alea petrecute în fața ecranului. Adică dacă ar face bani altfel, ar face mai mulți decât fac din trading. Pentru că știi care e problema cu tradingul și de asta nu recomand investitorilor să înceapă cu trading. Sincer, nici nu e o metodă de a face avere din trading, adică oricum foarte puțin reușesc, dar de ce nu recomand este că nu o să-ți crești valoarea portofoliului în timp. Pentru că valoarea portofoliului, cum vorbeam mai devreme, te-o crești și din randamentele pe care ți le produce investiția, dar și din aport de capital nou. Dar dacă investești într-un fel foarte riscant, cum e trading-ul, nu o să te lase inima să pui capital nou, tot să riști, tot timpul să riști banii. O să ai o sumă și o să tragi de ei, să încerci să faci bani din ea, o să te focusezi pe asta, în loc să te focusezi pe creșterea portofoliului, pe creșterea venitului și să acumulezi în timp capital în portofoliul tău. Deci, cei care încep cu trading-ul rămân la un nivel mic al portofoliului pentru perioade lungi, până să prind că, de fapt, stai un pic. Am petrecut atât de mult timp cu nasul în ecrane, tranzacțiuni, m-am stresat atât de mult și, de fapt, cât am făcut? Merită asta? În cele mai multe cazuri răspunsul este nu. Foarte interesant, pentru că mulți ne imaginăm că poți să mulțești banii. De fapt, la asta ne gândim. Dar, de fapt, în esență, dacă dai un pic de zoom out, este încercând să mulțești banii, de fapt nu reușești să creezi valoare. De fapt, ție scade încrederea că tu poți să produci valoare. Pentru că dacă nu ai rezultate acolo în trading sau ai rezultate modeste și comparative cu riscul la care te expui, o zici, ok, nu merită să adaug capital nou, nu merită să muncesc, să aduc capital nou și să-i pierd. Uh-huh. Și o să rămână tot timpul la un nivel scăzut al portofoliului. Când focusul ar trebui să creștem portofoliu, prin aport de numerar, prin randamentul pe care îl aduce portofoliu, dar nu doar din randament. Adică nu poți să începi cu 1.000 de euro și să speri să faci 1.000.000. Se întâmplă, nu cu 1.000 de euro, dar se întâmplă în 0,00, nu știu cât, ca la loto. Sau ca în e-sports, că sunt foarte mulți copii care își imaginează că se pot apuca de e-sports și să ajungă campioni și să împartă premiile alea de milioane. Că sunt o fel de campionate internaționale la care, mamă, ce premii se dau. Ok, da, dar acolo, cum să zic, short tail-ul este foarte short. Adică ce înseamnă asta? Cei care chiar câștigă bani sunt foarte puțini în dauna celor mai mulți, marea majoritate care cheltuiesc bani și timp, energie într-o chestie în care nu vor câștiga niciodată. Cam așa e și în trading, dacă de să ne gândim și să fim sinceri. Și atunci cum creăm valoare? Hai să ne concentrăm un pic pe chestia asta. Cum facem până la urmă? Așadar, tu vorbești despre faptul că ar trebui să-ți creezi un portofoliu și să adaugi capital. Asta înseamnă că trebuie să fii productiv în alte părți decât în bursă? Trebuie să faci bani în alte părți, în activitatea la care te pricepi tu cel mai bine, care te-ai pregătit atât și poți să produci valoare. Deci tu nu ne propui să ne îmbogățim pe bursă? Să ne îmbogățim din bursă, aducând valoare, capital în alte părți? Da, te îmbogățești treptat pe bursă, nu din prima. Ai investit o sumă și gata. Nu e o idee bună să pun acolo 1.000 de euro și să-i la 10 ani pe bursă? Sunt extrem de rare cazurile în care nimerești o acțiune care chiar să crească timp de 10 ani.
Sunt într-adevăr companii super valoroase și acum dacă ne uităm în urmă, în ultimii 10 ani au crescut spectaculos, dar dacă te-ai fi dus acum 10 ani, s-ar putea să nu le fi ales pe acelea în portofoliu. Acum 10 ani cred că încă mai putea să pui pe BlackBerry, pe Nokia, pe Xerox, Kodak. Da, acum ceva mai mulți ani, da, și acum nu mai aveai. Și n-ai fi pus acum 10 ani, n-ai fi investit în Nvidia sau eu cel puțin nu știam compania. Abia din 2019-2020 am remarcat-o și a devenit populară în ultimii 2 ani și un pic. Ce alte companii mai sunt populare în perioada asta? La ce te mai uiți când vine vorba de investiții pe termen lung? Eu m-am uitat, spre exemplu, și să zicem că sunt încă unul dintre cei care poate au ratat Nvidia. Avem alte priorități. Oricum, eu chiar am vizitat compania, știam de ce este în stare, dar chiar și atunci când ești foarte aproape și vezi o astfel de companie și vezi de ce este în stare, nu te gândești că ai putea să și investești. Însă, în 2025, la ce fel de industrii te uiți, spre exemplu, pentru viitor? Venim după 2 ani de creștere pe sectorul tehnologic. În continuare există potențial, dar pe de altă parte sunt și multe companii care au ajuns să fie evaluate foarte sus și am putea să avem o corecție mai drastică în sectorul ăsta. De fapt, pe piață am putea să avem o corecție mai amplă. Deja au început odată cu Tarifele? Și cu tarifele, da, și cu îngrijorările cu privire la inflație și la creșterea economică din SUA și la tot spectacolul ăsta geopolitic la care investitorii se uită cum să se repoziționeze. Așa că chiar e o perioadă de repoziționare și în care n-ar trebui să ne aruncăm foarte repede haide să vedem în ce plasăm banii. În moment de la de pus opțiunea de care ziceai tu? Ar putea fi, sunt investitori care fac, din motivul ăsta indicele de volatilitate VIX a crescut în ultima săptămână. Există loc de scădere, poate chiar mai mult, adică probabilitatea ca piața să mai scade e mai mare decât să continue să crească, sau cel puțin e greu de crezut că o să mai crească în ritmul în care a crescut în ultimii 2 ani. Acțiunile din Statele Unite au tot scăzut în ultima săptămână. De fapt, în ultima lună am avut o scădere. Noi înregistrăm pe început de martie 2025. Că astea vor rămâne multă vreme acolo și să aibă oamenii context. Da. În schimb, în Europa bursele au crescut. În ultima lună și de la începutul anului a fost creșteri de peste 10%. Sectorul de apărare din Europa au crescut foarte mult. Companiile producătoare de armament au crescut exploziv de la începutul anului. Oricum crescuseră și înainte, dar aici văd că investitorii se repoziționează puternic. Abia a anunțat Ursula von der Leyen 800 de miliarde pentru rearmarea Europei. Banii unde se vor duce? În companiile alea? Exact asta se întâmplă pe piață și cum poți să-ți dai seama care companii și care sectoare ar putea să performeze. Fix în acele în care intră banii. Și sunt și declarații pe care putem să le urmărim și să intuim. Pe de altă parte, este și foarte vizibil. Dacă te uiți în acțiuni și pe anumite sectoare pe piață, poți să-ți dai seama când intră bani într-un anumit sector, într-o anumită companie, când ies bani din sectorul respectiv. Și asta mișcă prețurile în sus. Și dacă e să ne uităm la piața din Statele Unite, în sectorul tehnologic au fost mai degrabă scăderi de la începutul anului. Dar vine recesiunea în America? Până vine, investitorii se poziționează. Întâi se sperie și apoi vine recesiunea, dacă vine. Sunt foarte multe momente în care investitorii se sperie și zic că anticipează, vine recesiunea și apoi nu mai vine recesiunea. Dar eu aud un scenariu în care se pare că Donald Trump ar vrea să inducă o recesiune care să reseteze economia. Pentru că încă de vreme în mandatul lui vede problemele de deficit și o recesiune l-ar ajuta să dea drumul la imprimanta aia mai repede. Ar putea fi. Nu știu, nu m-am gândit așa de... Ar fi așa de... să fie creată o recesiune, dar prin măsurile pe care le ia, poate să împinge de economia americană. Altfel, de ce ai băgat tarife atât de dure partenerilor care până la urmă sunt plătite de cetățenii americani, nu sunt plătite de producători? Da, investitorii americani acum își pun problema dacă lucrurile astea se întâmplă, ce o să întâmple ce o să întâmple cu inflația, ce o să întâmple cu dobânzile. Au crescut din nou randamentul la titlurile americane pe 10 ani, iarăși în creștere, deși au fost eforturi mari din partea Fedului să scadă ratele de dobândă și au fost
câteva tăieri, un procent din septembrie anul trecut. Acum, din ce în ce mai puțin probabil să mai scadă dobânzile și în piață se vede o tendință de creștere de dobânzi. Deci, practic, dacă economia americană se duce în direcția asta, investitorii pot să zică, bă, nu știu, fac europenii ceva interesant acolo, s-ar putea să vreau să mut banii? Se întâmplă. În ultimii 10 ani a fost invers, adică banii investitorilor europeni s-au îndreptat mai degrabă, sau banii investitorilor au ieșit din Europa, s-au îndreptat mai mult către Statele Unite. Mergea atât de bine bursa, era inevitabil, nu? Da. S-au făcut foarte mulți bani din bursa americană. Da, și în continuare este foarte mare potențial în piața americană, e cea mai mare piață de capital. De-aia vorbim atât de mult de America aici. Da, la nivel global, e cea mai mare bursă, sunt cele mai multe oportunități. Dacă la un moment dat piața americană devine iarăși atractivă, iarăși să mută banii. Acum este atractivă, este foarte mult potențial de creștere, doar că sunt momente în care se mai reașează piața și asta poate să fie un astfel de moment. De unde zici tu că este acest mare potențial de creștere? Pentru că, încă o dată, a tot crescut. Dacă ne uităm pe graficul de pe bursa S&P și toate astea, se tot duce în sus, în sus, în sus. La un moment dat trebuie să se mai și corecteze, nu? De ce se duce bursa în sus? Tocmai pentru că există acest potențial. Investitorii plasează bani în acțiuni gândindu-se la perspectiva pe termen lung. Dacă n-ar exista acest potențial, nu ar fi așa de mare interes. Care e potențialul? Potențial de creștere pe termen lung în sectorul tehnologic. Sunt foarte multe companii care au loc foarte mult de creștere, au marje foarte bune de profit. Așteptările investitorilor sunt foarte mari. Doar că, de multe ori, așteptările investitorilor o iau înaintea rezultatelor financiare. Ok, sunt prea optimiști. Apoi, perspectivele astea, dacă se mențin, atunci potențialul de creștere e confirmat, dar sunt și situații în care nu se mențin. Adică ne așteptam la o creștere anuală de 18% timp pe următorii 5 ani și creșterea e numai de 12%. Apoi, valorile astea așa ridicate se corectează și astfel vin și scăderile pe piață. Okay. Și sunt momente în care se reașează un pic prețurile în piață de la niște cotații foarte înalte, se aduc mai aproape de realitate. De multe ori cădem în extrema cealaltă, în pesimism. Adică investitorii nu mai cred, nu mai au deloc încredere în companii și vând, prețurile se duc foarte jos și iar să creează oportunități pentru o creștere nouă. Așa s-a întâmplat de curând în 2022. În 2022 am avut o scădere pe S&P 500 20%, dar de fapt din maxim în minim a fost un pic mai mult, vreo 27%. Dar companii mari din sectorul tehnologic au scăzut 60-70%. Nvidia a scăzut 67% în 2022. Apoi a revenit spectaculos, asta e a doua parte a poveștii, dar să fi fost investitor în Nvidia în 2022 ai fi tremurat un pic că îți pierzi capitalul acolo. Și nu doar Nvidia, și alte companii mari. Așa mă gândesc la Meta, la Facebook și companiile mari precum Amazon, Google au avut scăderi undeva în jur de 50%. Foarte ample și deloc ușor de gestionat. Adică investitorii care au avut scăderi de 30, 40, 50%, 70%, am văzut și 80-85% scăderi în 2022 pe un portofoliu, le greu să mai aibă încredere că o să recupereze ușor banii respectivi. La fel ca investitorii români de pe BVB în momentul ăsta. Da, pe BVB e o perioadă în care predomină incertitudinea și investitorii sunt pesimiști și când investitorii sunt pesimiști nu cumpără acțiuni, deci nu o să crească prețul, mai degrabă o să scadă. Pe cum să cumperi într-o țară în care auzi tot felul de declarații ciudate din toate părțile? E perspectiva investitorilor care influențează practic prețul și așteptările lor. Se schimbă perspectiva, da? Se întâmplă ceva pozitiv peste câteva luni, iarăși o să vezi interes mare la cumpărare. Încă o dată, noi înregistrăm înainte ca Statele Unite să semneze în cele din urmă acea înțelegere cu Ucraina. Într-un fel sau altul, cred că se va întâmpla, sper. Ucrainenii o să-și calce pe mândrie și o să accepte niște condiții
un pic dezavantajoase, să zicem. Poate vine pacea. Doamne ajută! Ce se întâmplă când se schimbă situația dintr-un război activ, convențional, în Ucraina, pe burse? Dacă dintr-o dată poate ajungem la un acord de oprire a conflictului sau chiar pace, sau chiar reconstrucție, sau chiar, să refaci legături comerciale, inclusiv cu Rusia. Că aud chestia asta, spre exemplu, la negocierile de la Riyadh, una dintre părțile implicate în negociere spunea că trebuie să facem cumva o dată pace, pentru că companiile americane au pierdut 300 de miliarde din plecarea din Rusia. Adică investitorii, zona de business, iar administrația americană este foarte concentrată pe business, se uită la aceste capitaluri irosite, pierdute sau aceste câștiguri încă nefăcute. Cum vezi tu pe perioada următoare într-un scenariu de pace? Investitorii iubesc stabilitatea, iubesc predictibilitatea. Da? Așa ei au încredere să facă investiții. Deci ar trebui să fie un lucru bun să avem stabilitate. În principiu, cred că vor reacționa pozitiv, dar mai pot fi și alți factori care ar putea să impacteze. Acum, eu nu știu neapărat dacă economia americană o să intre în recesiune, dar strict teama că o să intre poate să ducă bursa în jos. Asta ar mai putea să fie un lucru. Apoi, ok, e stabilitate în Europa, se întâmplă altceva între China și Statele Unite, adică echilibrul ăsta poate fi stricat în orice moment și încrederea investitorilor. Au fost exerciții militare recente, inclusiv pe lângă Australia, în jurul Taiwanului, adică zona e fierbinte deja. Da. Suntem într-o perioadă în care sunt tensiuni din toate părțile și având acces rapid la informații, investitorii reacționează imediat. Adică o să vedem, scade piața și ne întrebăm de ce și apoi aflăm știrea. Pentru că așa se întâmplă pe bursă. Piața reacționează la milimi de secundă. Erau niște imagini care s-au viralizat pe internet cum scădea bursa în timp ce Trump anunța tarifele. În timp real. Da. Investitorii stau cu mâna pe butoane. Ok. Bine, asta cu Trump e una, dar investitorii reacționează și dacă dă Elon Musk o declarație sau în trecut dădea o declarație pe Twitter, imediat. Atunci, imediat creșteau sau scădeau acțiunile, depinde de declarație. Da, e o tensiune acum în piețe și sunt prețuri ridicate pe burse. Și asta face mai probabilă o scădere decât continuarea creșterii. Bursele nu scad întotdeauna doar pentru că investitorii au decizii pragmatice. Pun un pariez pe ceva, doar că aș vrea să mulțesc banii. Vedem un nou tip de investitor mai activist, care decide pentru banii lui, folosește banii ca pe un vot. Știi, e și expresia americană, put your money where your mouth is. Sunt mulți investitori care investesc strategic în chestiile în care cred. Crezi că există și un astfel de impact în piață sau domină cei care sunt pur pragmatici, realiști? Acum domină pragmatismul. Pragmatism, ok. Pentru că depinde de capital. Adică piața e făcută de capitalurile mari, de fondurile mari de investiții. Cu cât o să fie un interes mai mare pentru astfel de companii, să zicem așa, mai etice, cu atât să zic, impactul acestor investitori va fi mai mare. Dar acum estimez că e extrem de mic. Pentru că am văzut în timp, de exemplu, au fost felul de fonduri, sunt fonduri de investiții pe energie regenerabilă. Au performat extrem de prost. În 2022, când a izbucnit războiul în Ucraina, energia asta clasică, da, oil and gas, a crescut spectaculos. E vorba despre bani și scopul oricărui investitor și la nivel mic și la nivel foarte mare este profitul. De asta investești. Da, poți să ai pe lângă asta un alt obiectiv, dar întotdeauna o să primeze, pentru investitorii mari, o să primeze randamentul.
Foarte interesant. Pentru că aud că se schimbă totuși un pic paradigma când vine vorba de schimbarea asta de avere. Am zis la început că vorbim și despre o schimbare generațională în care nu ne-am obișnuit să trăim într-un sistem, să funcționăm într-un sistem patriarhal în care banii erau controlați de bărbați. Bărbați puternici, în funcție de conducere sau cu avere transferată din generație în generație. Acum, prin acest transfer generațional, prin faptul că, trebuie să o spunem și pe asta, femeile trăiesc mai mult decât bărbații, ajungem să vedem un transfer de avere dinspre bărbați către femei și dinspre o generație mai pragmatică către o generație mai voluntară, mai orientată și către idei. Poate nu este încă aici, dar vezi, nu știu, mugurii unei astfel de schimbări, pentru că, cel puțin la nivel declarativ, aud femei foarte puternice care spun că noi, femeile, investim altfel. Ne investim cu un scop. Nu investim neapărat doar pragmatic pentru a mulți banii. Nu aud neapărat asta, dar ce observ este din ce în ce mai multe femei investitoare care își setează un obiectiv, care investesc constant. În programele mele au tot crescut ponderea femeilor. La început poate aveam 10-20% femei, acum ajung să fie egalitate, 50-50. Ok. Femei românce? Românce care investesc, au portofoliu de acțiuni la bursă, investesc și pe piața românească și pe piețele internaționale. Sunt și femei din business, antreprenoare, dar sunt și angajate care câștigă foarte bine și vor să-și construiască un capital, vor să acumuleze avere. Și vreau să te întreb, la ce te referi când zici transferul de avere de la bărbați la femei? Ai zis că femeile trăiesc mai mult, practic moștenirea pe care o primesc. Supraviețuiesc unor bărbați. Okay. De foarte multe ori femeile supraviețuiesc bărbaților în majoritatea cuplurilor și atunci când rămân cu averea respectivă... Rămân cu averea și trebuie să o gestioneze. În felul în care își gestionează averea, femeile o acționează diferit. Vezi un comportament diferit la femei când vine vorba de investiții? Femeile sunt mai orientate către analiză, își fac mai bine temele, ca să zic așa. Investitorii bărbați sunt un pic mai rapizi în luarea deciziilor. O fi asta o chestie de testosteron? Sunt bărbații au apetit la risc mai mare? N-au răbdare să cerceteze? Da, nu e că n-au răbdare. Iau decizii mai repede și nu stau să analizeze chiar așa pe toate părțile, dar iau decizii bune. Adică și deciziile astea luate, bine, nu chiar așa din burtă, nu doar pe feeling, nu pe instinct, nu la asta mă refer. Dar e și asta o capcană, să stai să analizezi prea mult și să nu ai decizia deloc. E undeva la mijloc. Adică trebuie să-ți faci o minimă analiză proprie, poți să mai apelezi și la alte analize, să le citești pur și simplu, nu trebuie să le faci tu, și apoi să iei rapid decizia. Adică să folosești analizele ca să-ți iei decizia, nu ca să stai un pic că mai am de studiat, stai că niciodată nu o să ajung la o concluzie sau să am toate răspunsurile. Câteodată trebuie să-ți asumi și riscul ăsta de incertitudine. Nu știi dacă o să iasă bine o investiție sau nu. De asta nu plasăm bani într-o singură acțiune. Da? De asta ne facem un portofoliu de acțiuni, de asta diversificăm investițiile, pentru că din portofoliu 2 acțiuni o să performeze extraordinar de bine, restul o să performeze un pic peste medie sau altele sub medie și 1-2 o să performeze mai prost. Pur și simplu, o să putem să le scoatem pe alea care performează mai prost și ne concentrăm să menținem o eficiență ridicată a portofoliului. 100% decizii bune eu n-am văzut la nimeni. Adică nici la mine, nici la clienții mei. Trebuie să ne asumăm că există o doză de risc, dar asta nu înseamnă că noi trebuie să riscăm foarte mult cu portofoliu. Da, unele decizii nu vor fi perfecte. Sau sunt și decizii care par proaste la început și apoi ies foarte bine. Lucrăm într-un mediu incert ca investitori. Și atunci ne asumăm deciziile și vedem mai departe, verificăm dacă într-adevăr am decis corect. Zici că jumătate din investitorii care lucrez sunt bărbați și femei, jumătate femei. În programele mele, da, acum, da. Care sunt mai rentabili între cei doi? Eu știu că nu e o competiție oficială, dar neoficială. N-am făcut statistici, dar femeile nu prea se laudă cu randamentele, nu prea aflu de la ele. Sunt discrete? Sunt mai discrete, da.
Știu că există această cultură printre investitorii pe termen lung. Unii dintre ei sunt foarte discreți, conduc mașini ieftine, sunt foarte strategici, nu lasă să se vadă. De multe ori, aproape nimeni în jurul lor nu știe câți bani au. Eu, sau cel puțin femeile cu care lucrez și sunt investitoare, nu-i zice că au bani sau că au mulți bani dacă le întâlni poate pe stradă. Îi zice că au venituri medii, dar ele au un capital consistent. Și de ce investesc? Ce vor să facă cu acel capital? De obicei, ce obiective au? Stabilitate financiară pe termen lung. Zic pensie, ele spun pensie, dar de fapt să gândesc, ok, nu vreau să depind de parteneri, vreau să fiu independentă financiar. Vreau să am banii mei, investițiile mele, vreau să-mi iau propriile decizii. Iar bărbații? Și bărbații vor să fie independenți financiari, vor să poată să aibă grijă de familiile lor, vor să aibă o sursă de venit în cazul în care ar risca să-și piardă jobul sau business-ul n-ar mai merge, să aibă o bază financiară. Asta e la bărbați predominant. La oamenii ăștia care strâng un anumit capital, mijloacele de transport, ca să zic așa, mașinile lor, cam la ce procent din total capital ajung de obicei? Nu știu să zic, nici nu știu pentru tot capitalul disponibil. Cum ziceam, oamenii cu bani sunt mai discreți cu privire la capitalul lor. Da, știu câți bani investesc pe bursă, știu ce capital au disponibil pentru bursă. De altă parte, chiar nu știu ce mașini conduc și chiar dacă le-aș vedea, nu prea mă pricep la mașini, așa că n-aș ști să-ți fac o evaluare. Ok. Pentru că din câte aud, de multe ori sunt procente mici. Adică inclusiv... Așa ar trebui să fie. Procente, adică nu duble, nu double digit în niciun caz. Nu, aș zice undeva sub 5%. La noi e o chestie culturală încă. De-aia vezi că tot vorbesc de mașini, deși la nivel internațional auzi de unul ca Warren Buffett care merge cu o vechitură și nu e singurul. Sunt foarte mulți oameni, mergi prin Europa, te întâlnești cu el pe stradă, vezi o vechitură de mașină, dar nu poți să știi exact câți bani are în cont. Și mă gândeam la chestia asta. E o chestie intenționată, la mulți dintre ei o fac efectiv. De ce oamenii care ajung să facă bani mulți, spre exemplu, maschează chestia asta? Se protejează, nu le pasă, sau pur și simplu e o chestie de genul, e secretul meu, nu vreau să se știe. Unii așa gândesc, dar alții nu maschează nici într-un fel, adică au și o mașină confortabilă, scumpă, să le placă, sau poate au mai multe, nu doar una. Pe de altă parte, nu prin asta se remarcă. Succesul nu e construit în jurul mașinii pe care o conduc. Ei au deja succes și atunci mașina e un lucru normal. Dar cum văd succesul, cum văd averea oamenii care au reușit de pe urma investițiilor lor să ajungă la un anumit statut, la un anumit nivel, la un anumit confort? Cum arată acel confort? Nu trebuie să mă preocupe. Adică nu mai există nicio șansă să ajungă să fie săraci. Că de fapt asta este frica. Da, pentru cei mai mulți asta este. Și au fost situații când oameni cu foarte mulți bani au ajuns săraci. În criza din 2008, mi-aduc aminte, 2008-2009, sunt oameni care au pierdut averi, nu doar pe bursă, și pe bursă, dar business-urile lor au picat. Îmi spunea unul dintre investitori, îmi spunea prin 2012, am crezut că o să-mi ia banca tot și chiloții de pe mine. Efectiv, am crezut că rămân fără nimic. Avea terenuri luate cu credite, proprietăți luate cu credite, acțiuni luate pe credit. Acțiunile scăzuseră, nu putea să le chideze, terenurile erau blocate, nu putea să le vândă, nu mai avea niciun ban și banca a început să execute din proprietăți. Și atunci, eu zis, a fost momentul în care am crezut că rămân fără nimic. Și a revenit, dar ne trebuie mai mult de 5 ani. Acum are mult mai mulți bani decât avea atunci. Ok. Deci există cale de întoarcere și după o recesiune de genul ăsta. Sigur că da. Chiar dacă pleci aproape de la zero? El pornea în situația respectivă, el credea că pleacă de la minus. Nu era chiar pe minus, că mai avea proprietățile, dar atunci părea că era pe minus, da. Deci, până la urmă, diferența între un om bogat și un om care nu-i bogat nu e neapărat cantitatea de bani. Omul bogat știe să facă bani, că așa a ajuns bogat. Are o abilitate pe care nu i-o ia nimeni. Și poate să înceapă de la zero oricând. Și cum face asta? De unde știu ei să facă bani? E o chestie nativă? Pur și simplu profită de oportunități.
oricând există oportunități și în business, și în piața imobiliară, și pe bursă, oricând există oportunități. Oamenii Dar cum faci să profiți de oportunitate, chiar dacă o vezi, dacă nu mai ai bani, dacă ți-au luat banca tot? Faci rost de bani. Te asociezi, găsești pe altcineva cu care să investești. Pur și simplu, găsești soluții. Oamenii care știu să facă bani, știu de fapt să găsească soluții. Și până atunci nu a fost folosit 100% capitalul lui. Faptul că avea împrumuturi la bănci înseamnă că banca l-a creditat ca să crească. Pentru că, de fapt, asta facem când investim pe bursă. Avem încredere că oamenii ăia, companiile alea, sunt în stare să ne mulțească banii. Investitorii sunt optimiști. Un investitor, dacă ar fi pesimist, n-ar face bani pe piață. Că n-ar investi. Adică n-ar profita de oportunități. Ar vedea tot timpul drobul de sare care pică. Oamenii care fac bani, oamenii care au acumulat averi, oamenii care investesc pe bursă sunt optimiști. Deci încă o dată, nu e vorba despre cantitatea de bani. Cu toții avem la îndemână multe oportunități pe care pur și simplu nu le vedem pentru că nu gândim în oportunități. Dacă ne gândim, ok, ce mașină să ne luăm sau cât pot să-mi permit maxim leasing sau pe ce să cheltuiesc banii. Sau ce vacanță mai fac. Da, o să văd oportunități de a cheltui bani, nu de a face bani. Așadar, ar trebui să-mi corectez stilul de viață dacă aș vrea să-mi creez un portofoliu, niște bani de investit. Sună grav, așa că zici că să-mi corectezi stilul de viață. Ar trebui să setezi un obiectiv și automat, ca să atingi obiectivul ăla, va fi necesar să îți corectezi stilul de viață. Zici așa, de parcă e noaptea de Revelion, îmi pun o dorință pentru Cam anul așa viitor. începe totul. Și dacă îmi setez acest obiectiv, din ce am auzit eu, este o idee bună să-l treci pe hârtie și să scrii 10 pași. Când am setez așa câte un obiectiv îndrăzneț înainte de pași, cine trebuie să devin eu ca să ating obiectivul ăsta? Ok. Adică ce abilități, ce lucruri trebuie să antrenez eu la mine ca să pot să ating obiectivul. În antreprenoriat fac asta. Eu fiind angajat timp de 14 ani, a fost foarte greu să mă adaptez la antreprenoriat. Să trebuiască să iau eu toate deciziile, să fiu responsabilă pentru ele. Nu mai puteam să mai dau vina pe șef, nu mai puteam să fac nimic din toate astea pe care le făceam când eram angajat. Nu mai puteam să stau relaxată că gata, și dacă muncesc astăzi și dacă nu, oricum salariul vine. Nu mai merge așa în antreprenoriat. Și atunci când setez ținte mai îndrăznețe, zic ok, ca să ating obiectivul ăsta, dacă știam cum să-l ating cu abilitățile și puteam să-l ating cu abilitățile pe care le aveam, probabil că l-aș fi atins deja. Dar nu, dacă nu l-am atins, înseamnă că am nevoie de niște skill-uri poate pe care nu le am acum sau de un anumit fel de a gândi. Și de asta, pe lângă toate acțiunile astea, pun întrebarea cine trebuie să devin eu ca să ating obiectivul ăsta. Cei care se uită la noi de cele mai multe ori sunt siguri pe ei și înțeleg că locul în care sunt în viață depinde în primul rând de ei, nu de forțe exterioare. Dar cu toate astea este o vorbă urâtă care umblă și unii au spus-o. Cred că Paris Hilton a zis la un moment dat că să fii sărac e o alegere, o chestie genul ăsta. Dar dacă să fii bogat este o alegere, unde a trăi un mod de viață, de a te schimba pe tine în ceva care face bani, este valabil și reversul? Să rămâi sărac este o alegere? Cred că da. Pentru că dacă hotărăști să devii bogată, dacă alegi să devii bogată, asta vine cu niște responsabilități, cu niște lucruri pe care trebuie să le faci. Și nu toată lumea e dispusă să facă lucrurile pe care e nevoie să le facă ca să ajungă la un anumit statut, din punct de vedere financiar. Și atunci ce îi spunem unui copil dintr-o familie săracă care nu are nici măcar bani să ajungă la școală? E complicat acolo, pentru că educația e importantă. Ca să poți să faci bani, educația e importantă. Și atunci, ca și copil, nu prea ai alegeri pe care poți să le faci. Le poți face mai târziu, ca adult. Adică, ce ai zis tu mai devreme, mai degrabă se aplică în cazul adulților. Ok. Cum facem să ajutăm un om dintr-o condiție joasă? Zice, ok, am hotărât, nu mai vreau să fiu sărac. De unde încep? Acum, nu putem să-l ajutăm noi neapărat, adică să ajută singur, în sensul că trebuie să aibă determinarea să facă lucrul ăsta. Deci nu-i dăm bani. Nu-l ajută să-i dăm niște bani? Nu cred că l-ar ajuta. Adică... Asta cred cei mai mulți români, că trebuie să ne dea cineva bani. Să ne dea statul, vine câte un candidat și ne promite că ne împarte la toți averea țării, că țara e bogată.
și ne împarte nouă. Și noi o să trăim foarte bine de pe urma averii țării. Nu trebuie să ne schimbăm noi. Ne dă țara, ne dau bogații, luăm de la corporații. Întotdeauna auzim de foarte multe ori în societate, nu vine niciun candidat să spună: vă promit că de mâine veți munci mai mult. O să faceți mai mulți bani, dar o să munciți mai mult. N-am auzit niciun candidat să zică asta. Cine să-l voteze? Dacă vrei să ajuți un om, nu cred că ai putea, decât într-o situație, nu știu, extremă, să-l ajute banii, dar de cele mai multe ori nu-l ajută. Ai putea să-l ajuți dându-i o oportunitate să facă bani sau ai putea să-l ajuți să gândească singur, să-și creeze singur niște oportunități să facă bani. Adică să-și le caute, să gândească în a-și căuta oportunități. Întrebai ce au oamenii cu bani. Au gândirea asta, găsesc oportunități peste tot. S-au antrenat să le găsească. Au pornit și ei de la provocări și și-au dezvoltat abilitatea asta de a găsi oportunitate. Într-o situație în care un om vede riscul, altul vede oportunitate. Am fost recent în Africa, într-o țară mult mai săracă decât România. Mult mai săracă. În care mai mult de 3 sferturi nu au nici apă curentă, nici WC-uri, nici electricitate. Și cu toate astea, prin fiecare sat, prin fiecare localitate prin care am trecut, era o piață. Oamenii își aduceau ceva de vândut. Scoteau ceva, niște banane, deși toată lumea are acces la banane acolo, dar cineva vindea niște banane. Am văzut o femeie, spre exemplu, am un vlog pe care l-am făcut în piața dintr-un orășel de care n-ai auzit niciodată, Casese. Aici, lângă ea, cineva vindea cartofi, ea curăța cartofi și vindea cartofii curățați. Lua cartofii, îi curăța și mai adăuga ceva la preț. Efectiv, stând acolo în piață și m-am uitat la ea și mi s-a umplut inima de bucurie și de respect pentru cineva de o condiție joasă care a înțeles că așa adaugi valoare dacă tot ești acolo. Și mă uitam la oamenii aia cum, efectiv, cel mai mult dintre ei făceau chestii cu mâinile lor, pentru că n-au cine știe ce industrie, nu au tehnologii, chestii de felul ăsta, dar fiecare făcea ceva. Era unul, spre exemplu, care efectiv făcea lipii. Și ei, am povestit în vlogul ăla, ei nu mănâncă shawarma, ei mănâncă Rolex. Adică? Rolex de Uganda. Rolex este o lipie pe care pun o omletă. O rulează și ți-o vinde ție. Bă, și erau destui care făceau chestia asta și o făceau în stradă și ăla făcea pe o jantă de mașină, pe o roată, în care pusese o tablă, a băgat în niște lemne așa de sub, înțelegi? Și făcea acolo pe loc. Turna ouăle, tăia niște legume și mulțea banii aia. Adică ingredientele plus munca lui Deci stăteam și mă uitam la oamenii aia care la capătul lumii, într-o țară de care n-ai auzit, n-a fost, nu prea trece mare lume. Nu erau prea mulți turiști, nu erau așa mulți albi pe acolo, eram unul dintre puținii care au trecut pe acolo. Ei între ei își vând câte ceva și creează valoare din nimic, din praf, din țărână, efectiv din țărână. Că a luat roșia aia din țărână, a amestecat-o cu ouăle de la găinile alea, a făcut o omletă, a pus-o într-o lipie și ți-a vândut un Rolex. Da. Și mă uitam la Rolex-ul ăla, Rolex-ul ăla e mult mai valoros decât un ceas, când ți-e foame. Când ți-e foame, da. Oamenii care muncesc și le place să muncească, nu o să fie niciodată săraci, o să descurce în orice situație și o să facă bani. Mai multă muncă la început, apoi o să găsească și soluții în care să-și vândă mai scump munca lor. Ok. Timpul lor. Când m-am angajat eu, salariile erau micuțe, dar vedeai acolo un potențial de creștere. Știai că dacă depui un pic de efort, dacă prin munca ta câștigi niște abilități, apoi poți să faci mai mulți bani. Și noi, în perioada aia, investeam foarte mult în dezvoltarea abilităților. În școală am învățat, am acumulat cunoștințe, dar abilitățile sunt mult mai importante decât cunoștințele în sine. Abilitățile sunt mai importante decât cunoștințele. Ce înseamnă asta? Că trebuie să... Ce trebuie să îmbunătățesc eu acolo? Să știu să folosesc eficient informațiile. Acum informații sunt peste tot. Dacă știu să Și unde învăț asta? În practică. Deci la muncă. Da. Am auzit o teorie, dar nu mai știu cine a zis-o. Cred că a zis-o chiar nebunul de Peterson. Între ghilimele nebunul. Zicea că de ce actuala generație, sau foarte mulți oameni, că nu doar actuala, chiar și vechea generație, mai ales în România, nu mai e dispusă să rămână un sfert de oră în plus la muncă. Sau să învețe ceva în plus. Toată lumea vine la serviciu, de la 9 la 5, după aia pleacă acasă, unde se așează pe canapea, se uită la un serial, mănâncă ceva și se culcă. De ce nu ai fi dispus să aloci un pic de timp în plus? Pentru că toate statisticile arată foarte clar.
Dacă tu aloci 5% în plus timp și energie, ai șanse cel puțin de 10 ori mai mari să avansezi în carieră față de colegii tăi. De ce n-ai face chestia asta? E greu să motivezi un angajat care vine acolo strict să-și câștige banii și nu vrea mai mult de atât. N-ai cum să-l motivezi tu. Ori e motivat singur, ori cauți altul mai motivat. Unii dintre ei vor spune, dar de ce să fac, oricum nu se apreciază, nu apreciază șeful. Acolo poate să fie și asta, adică s-ar putea să lipsească aprecierea și e foarte important feedback-ul și aprecierea celor care își fac bine treaba. Și dacă nu ești apreciat, schimbă firma. Exact, dacă tu crezi că valoarea pe care o oferi este mai mare, găsește locul în care valoarea respectivă produce mai mult și apreciere și bani. Ce-mi place gândirea asta de om specializat în economie. Un pic tranzacțional așa, tu vezi exact valoarea. Nu stai să te gândești foarte mult la emoții și la sentimente. Tu să vezi de unde se creează valoarea și cum o capturezi. Și ăsta este un mod de funcționare care pentru foarte mulți dintre noi este destul de nou încă. La 35 de ani de la Revoluție, noi încă învățăm cum facem să ținem de bani, să-i mulțim, poate. Pe ansamblu, vezi o schimbare în bine în mentalitatea noastră, în cultura românească? Cât de departe suntem de unde ar trebui să fim? Eu cred că suntem deja foarte bine, am crescut foarte mult în ultimii ani. Mă uit la oameni din generația mea, 40, am 42. Sunt oameni care au business-uri sau joburi sau sunt freelanceri, lucrează peste tot în lume, din România sau din Spania, de exemplu, prietenii mei, dar care au business-uri în Statele Unite, în Australia, sau lucrează ca freelancer pentru companii din întreaga lume. Și eu văd că deja am crescut foarte mult. România arată mult mai bine față de acum 10 ani, acum 20 de ani, nu există termen de comparație. S-au făcut investiții mari, se fac în continuare. Există în continuare potențial de creștere. Încă avem capital uman foarte valoros. Pe de altă parte, ce cred eu că ar fi nevoie este să ne adaptăm la schimbările din economia globală. Cu cât ne adaptăm mai repede, ne dezvoltăm abilitățile care sunt nou cerute în piață, cu atât o să producem mai multă valoare. Ce ne lipsește? Zona de tehnologie? Nu cred că avem destul curaj să fim așa suficient de nebuni, să vrem să schimbăm lumea, sau să schimbăm ceva în felul în care funcționează lumea. Olga, mulțumesc! Sper că v-a plăcut, sper că a fost o discuție folositoare. Mulțumesc și eu. Îți mulțumesc că ai făcut drumul până aici. Te întorci în Tenerife acum? Da, mă întorc. Ce tare! Unde te duci? Acasă? Unde? Tenerife. Sper să ajungi în Tenerife. Încă n-am fost. Am auzit că e foarte frumos. Toți prietenii spun că e foarte frumos acolo. E frumos. Dacă vei să-ți iei măcar mai mult un pic de o săptămână să-ți iei. Serios? Da. Credeam că e doar așa o destinație de o vacanță scurtă. Nu, sunt foarte multe locuri. Încă n-am apucat să le explorez pe toate. Sunt foarte multe locuri faine, multe plaje frumoase. Ok. Poți să faci drumeții. E o insulă mică, dar e foarte ofertantă la nivel de experiențe. Ce chestie mare să poți să auzi povești de la români care trăiesc un stil de viață despre care auzi poate doar pe internet, dar sunt ce în ce mai mulți. Și perspectiva unui astfel de cetățean global până la urmă, nu? Cred că este valoroasă. Și îți mulțumesc că ți-ai făcut timp. Nu am făcut doar pentru că e martie, ci pentru că Olga chiar are o experiență, iată, foarte valoroasă. Sper că ați aflat ceva util. Știu că ai avut un pic de emoții, dar până la urmă... Totdeauna am emoții când trebuie să vorbesc și așa când mă expun public. Nu sunt obișnuită, am stat foarte mult timp în banca mea, dar îmi place să port discuții, îmi place să vorbesc despre investiții și aș vrea ca subiectul să ajungă la un public cât mai larg. Eu mi-am obișnuit audiența cu un număr de oameni care tot veneau și cu care povesteam. Încerc să vă aduc perspective diferite de la mai mulți oameni. Asta nu înseamnă că îi uităm pe cei pe care i-ați mai văzut aici, dar sper că și astăzi ați aflat ceva util dintr-o perspectivă un pic diferită.
Ideile de bază rămân totuși importante și valoroase și cred că le-ați mai auzit, dar repetiție mama învățării și poate într-o zi ne îmbogățim cu toții de pe urma lor. Încă o dată, Olga, Ursus, mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Poate alegeți să deveniți membri și să susțineți munca noastră apăsând pe butonul Join sau Alătură-te. Și dacă ești încă aici, acolo, sub video, ai niște linkuri către produse de pe Gadget Boutique. Sunt niște gadgeturi pe care le testăm și le recomandăm. Așa că, dacă ai nevoie de un încărcător, de un cablu, de un leger, de multe alte lucruri interesante, aruncă o privire pe gb.ro de la Gadget Boutique. Și cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine!